Aici, la motor. Ai dat? Înregistrează? Da. Ok, deci de când de la ultimul videoclip am schimbat radiatorul, am pus unul de cupru, am schimbat bobina pentru că cealaltă dădea semne de oboseală și are rezistență adițională să nu se mai încălzească și am schimbat pompa de benzină, i-am pus una poloneză de care nu sunt extrem de mulțumit. Bujile sunt, și uite, filmează aici, Iridium de la NGK. Așa. Gata. I-am pus o cutie cu 5 trepte, 365-10 și am pus antigel nou. Ok. Și acum hai să vedem cum pornește și bătaia. Mașina n-a mai fost pornită de sâmbătă. Azi fiind luni. I-am tras șocul un sfert și de obicei nu ține benzina în carburator, se întoarce înapoi în rezervor, nu etanșează, dar o să-i schimb furtunele. Și acum se aude bătaia de care pomeneam. Și pe măsură ce se încălzește motorul, o să se estompeze. Sunt foarte mulțumit de cum merge cu bujiile și cu aprinderea electronică. Rezistența asta adițională se încălzește foarte tare și este utilă deoarece curentul pe bobine este tot timpul limitat la maxim 12V. Înainte de rezistență aveam curentul normal pe care îl încarcă alternatorul, 14V, respectiv 14 și ceva. Și încălzea foarte tare bobina. Și acum se încălzește, dar mult mai lent și cred eu că rezistența asta o să-i prelungească viața. Mașina de când am cumpărat-o am mai suferit următoarele modificări. Am pus un releu mecanic, avea unul electronic unguresc care încărca foarte mult peste 15V, deci era defect. Pompa a trebuit să o înlocuiesc deoarece nu mai etanșa. Din cauza ei mi-a și ruginit aici un pic longeronul, a trebuit să pasivizez și apoi am dat cu grunt. A ieșit destul de bine. În momentul de față bătaia se aude puțin. Nu știu cum pare, dar
ea este sesizabilă. Așa. Să vedem cât este apa. Apa. Deci presiunea este, temperatura încă este mică. De asemenea, bătaia, neștiind ce are, m-a determinat să schimb și cuzineții de pe Vibrochen. Ei au la cotă standard. Am pus unii de la Male, parcă, și nu știu remediu. Deci bătaia asta probabil că este fie pusă de piston, fie bolt. Inițial, niște mecanici cu experiență mi-au spus că ar putea fi tachetul în bloc, la cilindrul 1. După ce am mai făcut câțiva kilometri cu ea, am schimbat uleiul de mai multe ori. Am fost la aceiași mecanici și spuneau că e posibil să fie totuși fusta de piston. Și pe listă mai am așa, să-i înlocuiesc bornele. Am cumpărat din China borne identice cu cele care erau originale și se puneau în anii 80 pe modelul ăsta, pe Dacia. Mai am să-i pun protecția de la electromotor, să-i pun electromotorul original pentru că l-am reparat, ăsta e altul de schimb. Și mici lucrări pe dedesubt, în zone unde a ruginit un pic, pe care vreau să le curăț. Rugină datorită sistemul de frânare. Practic, la reparatorul din spate, acolo am puțină rugină pe caroserie, nu știu, probabil că a avut o problemă la un moment dat mașina și a sărit lichid din repartitor pe, nu știu, și a ruginit acolo și de asemenea dedesubt aici sub pompa de frână. Și cam așa arată mașina. Cam asta e tot. Dacă aveți întrebări sau nu știu, vă mai interesează și alte lucruri despre mașina aceasta sau aveți sugestii, vă aștept să scrieți pe YouTube. La revedere!